Fiecare dintre noi este rolul principal din Biblie. Cine a distorsionat cuvintele lui Isus și de ce? Fiecare dintre noi este Iisus Hristos. Iisus Hristos nu este o persoană. Iisus Hristos este un principiu cosmic. Trebuie să se nască în noi, să crească și să mântuiască lumea noastră psihoenergetică. Iesua a fost căsătorit cu Maria Magdalena, ce simbolizează intrarea în Ierusalem. Ierusalem este orașul păcii, psihicul uman. Și a intrat pe măgar. Măgarul este mintea. El a călărit mintea, s-a urcat peste minte, deasupra minții. Și în extrema elantă sunt cei ce abuzează de sex în sfera psihologică a lui Nahemah. Sexul îi creează, ori creezi infernul, ori creezi paradisul. Vai, ce bine ai zis! Cei mai mulți își creează infernul. Podcast pentru suflete, eco, fără timp. Ce ai face dacă ți-aș spune că Isus nu a predicat niciodată o religie? Că învățătura lui reală nu este în biserici, ci în tine. Eu sunt Mădălin Dumitru, iar în acest episod din Podcast pentru suflete, domnul Cristi Crișan ne duce în inima, să le spunem, misterelor ascunse. Și anume, de ce nu a scris Isus nimic cu mâna lui și ce legătură are energia sexuală sacră cu mântuirea autentică? Să știți că vom pătrunde în arcanul AZF, am zis bine, taina care leagă iubirea de divinitate și sexul de lumină. Dacă simți că ai fost, hai să spunem, nu știu, mințit, manipulat sau ținut cumva în ignoranță, ascultă acest episod cu inima deschisă. Adevărul, de multe ori, să știi că nu te va liniști, însă îți garantez că te va trezi. Bună seara, Cristi! Bună seara, om drag! Mulțumesc foarte mult că ați reușit să ajungeți. Mulțumesc și eu pentru invitație. De unde veniți? Din Petroșani, din Valea Jiului. Cum a fost drum? Destul de lejer. Chiar nu a fost aglomerat. Acum spre București a fost un pic mai aglomerat, dar... Și toate melodiile pe care le-ați ascultat până să ajungeți aici aveau o completare de wa, tati, mami. Da, cu bebelușul după noi. Și trebuie să-l luăm, trebuie să stea cu noi. Mă bucur că spui că a fost frumos, pentru că sunt părinte și știu exact cum a fost și să concluzionez că a fost frumos, asta e minunat. Am văzut că ai venit cu o carte. Da. De fapt, mi-ai spus că în această carte sunt două cărți, și anume Dincolo de Valea Plângerii și Lumină Salvatoare. Vreau să-mi spui în câteva cuvinte despre ce este această carte, timp în care, dacă îmi permiți, eu mă voi uita pe cuprins, m-am uitat deja și mi-a stârnit o curiozitate profundă unul dintre capitole și dacă îmi permiți să începem după podcastul cu unul dintre capitole. Sigur. Bine, sigur. Te las pe tine să ne spui un pic despre carte? Sigur. Te rog. Această carte este, de fapt, sunt două cărți într-una singură. Eu am scris două cărți până acum, Dincolo de Valea Plângerii și Lumina Salvatoare, și le-am retipărit pe ambele într-una singură. Oricum se completează și oamenii care o doresc și să aibă ambele cărți și curge așa într-o stare de flow. Un fel de Vechiul Testament și Noul Testament, dar sunt două cărți diferite. Dar ce te-a făcut să o scrii? Să le scrii? Cred că îmi doream de mult treaba asta. Era o dorință? Da. Dar până să mă întâlnesc cu soția mea, n-am pus în practică. Și ea la fel își dorea să scrie. Și a scris patru cărți până acum. Două de poezii, una de numerologie basică și una de reflectare așa de gânduri. Mă bucur. Te simți complet sau te-ai simțit complet după ce ai scris? Da. Aveam stocată foarte multă cunoaștere și am zis să împărtășesc din prima, Dincolo de Valea Plângerii, am scris-o într-o stare de flow continuu. La a doua am stat mai mult la Lumină Salvatoare să mai aduc mai multe detalii. Voiam să te întreb dacă ai primit feedback-uri de la oamenii care au citit cartea. Foarte multe. Poți să-mi spui așa ce îți spuneau? E o carte care le deschide ochii, care le ia vălul de pe ochi. O carte care pur și simplu îi ajută să vadă despre ce e viața, misterele vieții și ale morții.
Asta voiam să te întreb, că odată ce citim această carte, care nu pare a fi chiar beletristică, Deloc. E gnoză pură. avem cumva un manual care ne oferă niște instrucțiuni de a vedea mai clar Da, cine suntem, ce suntem, nu? exact. Mă bucur. Asta am simțit când, Nu e o carte de lectură, e mai mult o carte de studiu. la care putem să revenim de câte ori simțim nevoia. Cristi, uite, ai scris undeva aici, capitolul 6 din Lumină Salvatoare, noțiunea de păcat. Da, Auzim de foarte multe ori oameni care spun, hai, nu facem asta, bă, e păcat să faci lucrul ăsta, de la păcatul de a spăla duminica, eu îți spun doar cum am auzit eu și îmi asum, păcatul de a spăla duminica până la, mă, că e păcat să-i desparți pe acei oameni și să te bași tu în familiile lor. Am dat două extreme ca oamenii să-și dea seama la ce m-am referit. Te întreb pe tine, care este concluzia acestui capitol, noțiunea de păcat? trebuie să înțelegem de unde vine noțiunea de păcat, din grecescul hamartia, care înseamnă ratarea țintei. Arcașii, când trăgeau la țintă, ratau ținta. Așa și noi, dacă nu atingem măestria, nu ne cristificăm, cumva ratăm ținta pe care ne-am setat-o la nivel de suflete înainte să ne întrupăm. Că toți cumva venim aici să creștem în conștiință, să ne cristificăm, dar pe parcursul vieții organice ne pierdem. Și asta e păcatul. În realitate nu există păcat. Asta e o denumire bisericească pentru ce nu le convine unor oameni. Dar denumirea de păcat vine din ratarea țintei. Acum dacă mergi prin culte și prin biserici, cam orice este păcat. Că bei Coca-Cola, că bei cafea, că nu știu ce. Că bei Fanta, că bei Sprite, ca să dăm mai multe denumiri, să nu pară că facem reclamă doar uneia. Da. Dar noțiunea de păcat vine tocmai din grecescul hamartia, care înseamnă ratarea țintei. Și majoritatea oamenilor ratează ținta din această viață și de aia se spun că sunt păcătoși. Nu s-au mântuit că sunt păcătoși, dar în realitate nu există păcat. Dacă e să mergem în profunzimea profunzimii, în marea realitate, adică în totalitate, că așa se numește marea realitate, doar Dumnezeu este și trăiește toate ființele simultan. Nu există o ființă care să fie păcătoasă, să fie judecată și pedepsită. Dacă Dumnezeu este și plus, este și minus, trăiește toate ființele umane, toate ființele animale, toate ființele vegetale, toate ființele minerale. Deci Dumnezeu este total și absolut. În realitate nu există cineva să fie păcătos. Doar experimentăm. Monadele noastre experimentează. Și de asta am venit în planul fizic să experimentăm și minusul. Că sfințișori pe norișori suntem în dimensiunile înalte. Aici am venit să experimentăm și partea de întuneric. Și tocmai de asta suferă foarte mulți oameni că nu acceptă întunericul din ei. Nu acceptă minusul. Deci nu acceptă întregul. Nu-l acceptă și doresc să lucreze, să-l țină în control. Da. Care e de fapt cea mai mare uzură pe care o aducem pentru noi? Păi tocmai dacă băgăm întunericul și partea negativă o băgăm sub preș, la un moment dat o să o bubuie. Dar cumva asta nu ne ajută să devenim și o versiune mai bună a noastră? Ba da. Pentru că lumina se trage din întuneric. Diamantele sunt în noroi. Înțelepciunea vine din partea negativă. Experimentăm și partea negativă. Că de-aia spunea Iisus că pe cei căldicei îi scuip afară din gura mea. Adică oameni care nu experimentează nici binele, nici rău. Cumva noi de-a lungul existenței ne ducem dintr-o extremă într-alta. Facem și bine, facem și rău și tragem înțelepciune. Nu există om pe pământul ăsta să fi făcut numai bine sau să fi făcut numai rău. Chiar și cei mai periculoși dictatori, gen Stalin, a făcut și fapte bune, n-a făcut numai rele. Înțeleg. Da. Să revenim la subiectul Sigur. acestui podcast și mi-am pregătit câteva întrebări despre învățătura reală a lui Isus, nu cea religioasă, Da. ci ezoterică. Și vreau să te întreb, te rog frumos, de ce Isus nu a lăsat niciun rând scris cu mâna lui? Pentru că n-a fost nevoie. Au scris scribii școlii lui de mistere. Yeshua Ben Pandera, cel pe care noi îl numim Iisus Hristos, a avut o școală de mistere majore. Împreună cu prietenul lui cel mai bun, Iuda Iscarioteanu. Și Toma a fost scribul lui. Și tot așa, a avut vreo 72 de ucenici.
în școala respectivă. Școală de mistere? Da, Dar școală de de ce mistere se numea majore. așa? Adică misterul ființei, trecerea de la necunoaștere la cunoaștere. Și arcanul AZF arcan înseamnă mister și de la A la Z prin foc, adică prin focul sexual. De acolo vine și arca lui Noe, arcan. Înseamnă misterul omului nou, arca lui Noe. N-a fost o corabie undeva care a plutit. E simbolistică. Biblia și Sfintele Învățături religioase sunt simbolice. Biblia e o scriere orientală, metaforică, scrisă în cheie cabalistică, ezoterică, adică are caracter interior. Biblia nu relatează evenimente în exterior. Biblia e procesul nostru din interior. Fiecare dintre noi este rolul principal din Biblie. Foarte interesant și îți mulțumesc încă o dată că lași aceste informații în podcast. Atunci eu îmi permit să te întreb, Sigur, cine a distorsionat cuvintele lui Isus și de ce? s-au făcut religiile oficiale, că s-a făcut creștinism oficial, tocmai să fie o religie de control al maselor, să fie o unică religie în Imperiul Bizantin. Și normal că creștinismul oficial de la Constantin încoa s-a așezat peste așa zisul păgânism. Dar păgân nu e ceva negativ, ni s-a inoculat ca și cum ar fi ceva negativ păgânismul. Dar păgânismul erau fiecare bordei cu fiecare obicei, cu al său obicei. Și de-aia cumva au căutat să facă o unică religie. Însă și Sfânta Scriptură, Biblia, când au asamblat-o, au luat din mai multe culturi, din mai multe religii și au făcut o singură religie. La început, prima dată, ca rol principal în Biblie, au vrut să-l pună pe zeul trac Apollo, dar nu i-a convenit lui mama lui Constantin, lui Elena, că era prea războinic, prea revoluționar Apollo și dădea de gândit sclavilor. Și după aia au căzut de comun acord cu toți, cu scribii, cu sacerdoții, să-l pună pe Iesua ben Pandera, cel pe care îl numim noi Iisus Hristos. Și i-au dat denumirea de Iisus Hristos. Dar rolul Bibliei nu e rolul să ne arate niște evenimente istorice. Biblia ne arată procesul nostru interior, de trecere de la necunoaștere la cunoaștere. Și fiecare dintre noi este rolul principal din Biblie. Fiecare dintre noi este Iisus Hristos. Iisus Hristos nu este o persoană. Iisus Hristos este un principiu cosmic. Trebuie să se nască în noi, să crească și să mântuiască lumea noastră psihoenergetică. Wow. Ai declanșat acum în mine, mă gândeam cum ar fi să pun titlul acestui podcast, cine este de fapt Iisus Hristos. Da. Pentru că tu tocmai ce ai dat acest răspuns. De aceea trebuie să facem diferența. Cei mai mulți oameni aici se pierd în religie, că nu fac diferența între relatarea biblică, care e un proces ezoteric al omului, și viața pământeană a lui Iesua ben Pandera, cel pe care noi îl numim Iisus Hristos. În capitolul 7, dincolo de Valea Plângerii, am o relatare despre Iesua ben Pandera, viața sa pământeană. El s-a născut în 21 martie 4093, după Avram. Așa sunt scrierile romane. Și a fost răstignit la 54 de ani, în 4147. La 54 de ani. Cei 33 de ani sunt ezoterici din Sfânta Scriptură. Nu relatează viața reală a lui Iesua. Cei 33 de ani din Sfânta Scriptură reprezintă cele 33 de vertebre, unde urcă energia Kundalini și se iluminează omul. Cele 33 de grade masonice și tot așa. Cristi, de ce ai ajuns tu sau ce crezi că te-a împins să ajungi astăzi într-o formă de cunoaștere atât de puternică? Propria suferință interioară. Nu înțelegeam ce cu viața asta și de ce se întâmplă. Am și venit cu ceva valori spirituale din alte existențe și de mic copil am avut cumva așa înclinații în direcția asta. Dar suferința interioară, aparent în lumea exterioară, pare că nu sufăr, că aveam un adăpost, haine, mâncare, cât de cât niște bani acolo, prieteni, cunoștințe, dar pur și simplu pe interior mă măcina. Te încătușea ceva, nu? Da. O putere care, de fapt, odată ce ai eliberat-o, Exact. te-a dus către cunoașterea de azi. Mi s-au deschis iar aripile, știi.
Mai ales de când am întâlnit-o pe soția mea. Doamne, e a doua oară când spui se zvârlește pielea pe mine și te admir că vorbești atât de frumos de soția ta. Păi, este doamna mea, nu se poate fără femeie. Ce frumos. Eu la un moment dat am vrut să mă călugăresc, când eram cu partea ortodoxă, dar stând în mănăstire mi-am dat seama că îmi plac femeile. Femeile nu se poate fără de femeie. Cei mai mulți din mănăstiri cumva sunt auto-înșelați. Din punctul tău de vedere. Da, sunt cele 4 căi. Calea călugărului, calea yoghinului, calea fachirului și calea omului isteț. Cea de-a 4-a cale de care vorbea maestru Gurdjieff, maestru Samael Aunveor. Adică omul să trăiască în societate, să se căsătorească și să le înglobeze pe toate cumva, să fie și un pic călugăr, și un pic yoghin, și un pic fachir. Și asta este, de fapt, și învățătura reală a lui Isus, căsătoria. Iesua a fost căsătorit cu Maria Magdalena și au avut și 2 copii. Știu că poate o să-mi pun foarte mulți oameni în cap care sunt cu religia, dar cumva trebuie să se știe treaba asta. Nu ai de ce. Știu. Iar pe oamenii care sunt deschiși și se află la momentul potrivit să asculte informațiile date de tine din perspectiva și studiul tău, sunt convins că vor rezona și vor aprecia tot ce lași. Ce a vrut să spună Isus prin împărăția cerurilor este în voi? Bună întrebare. Împărăția cerurilor este psihicul uman. De-aia și el, ce simbolizează intrarea în Ierusalem. Ierusalem este orașul păcii, psihicul uman. Și a intrat pe măgar. Măgarul este mintea. El a călărit mintea, s-a urcat peste minte, deasupra minții. Și adică și-a redus mintea la tăcere și că de-aia și spunea doar în pacea minții tale vei auzi glasul Tatălui. Oamenii nu mai aud vocea lui Dumnezeu din interior, vocea intuiției, că intuiția este vocea lui Dumnezeu din noi, simțurile, pentru că e o gălăgie la nivel mental, e un flux, e o autostradă. Da. Dacă ne liniștim mintea, într-adevăr putem să auzim glasul Tatălui, pentru că Dumnezeu este omniprezent, omnipotent, este total și absolut și vorbește prin toate ființele. Am fost cumva educați să credem că numai unii preoți, popi, sacerdoți poate să comunice cu Dumnezeu și ei trebuie să vină să ne spună nouă care este voia lui Dumnezeu. Știi? Dar în realitate Dumnezeu trăiește toate ființele. Deci poate să vorbească prin toți oamenii și pe toate limbile. De fapt, Dumnezeu e simțirea. Minunat. A fost Isus un maestru inițiat în misterele Egiptului și ale Orientului? Sigur că da. A fost școlit în școala de mistere majore a Caldana, din Cairo de astăzi. Și l-a avut și învățător maestru pe Marele El Canan în Cairona. Acolo a învățat misterele sexuale și arcanul prima dată. A avut o vestală cu care a practicat arcanul Azeev. Ulterior, după ce a plecat de acolo, s-a dus și pe la Esenieni. Acolo la Esenieni l-a avut ca maestru pe Yeshua ben Peracia, un esenian foarte, foarte înțelept. Și tot așa, Iisus a umblat mult, Yeshua. A fost și în India, a stat vreo 6 ani. Și în India și-a pus toți brahminii în cap. De ce? Adică toți preoții. Pentru că mi-a învățat pe sclavi misterul. Le-a spus și lor că și voi sunteți fii de Dumnezeu. În India, de atunci, cum este și astăzi, dacă e cumva mai ascuns, societatea funcționa pe cele 4 caste. Prima castă, erau sclavii, muncitorii care brahminii nu le dădeau niciodată învățătura. După aia venea casta comercianților, care le dădea învățătura o dată pe lună. După aia casta războinicilor, care le dădea învățătura o dată pe săptămână. Și casta sacerdoților, a magilor, care ei știau misterele și controlau societatea. Magii controlează lumea. Iisus, cunoscând vedele, i-a învățat pe sclavi că și ei sunt fii de Dumnezeu și că să se elibereze. Și i-a învățat arcanul, bărbatul cu femeia să colaboreze, să se alchimizeze. Și asta nu le-a convenit marilor preoți și l-au fugărit de prin India. De fapt a fost fugărit cam de peste tot și în Persia și-a pus în cap preoții lui Zoroastru și tot așa. În 2 locuri nu a fost prigonit și gonit, în Egipt și în Tracia. A fost în Tracia, a coborât în portul Tomis. Și a văzut că n-are ce învățătură să dea aici, pentru că aici era un popor de oameni care trăiau în natură. Dar de ce n-a opus rezistență niciodată în momentul în care era respins?
Pentru că era conștient că lumea se sperie de nou. Cei mai mulți oameni nu le este frică de întuneric, le este frică de lumină. Cu întunericul s-au obișnuit. Dar din fund de prăpastie n-ai unde să te mai duci în jos. Trebuie doar să urci. Așa este. Da. Ce înseamnă cu adevărat crucea dincolo de un simbol al suferinței? Crucea este un simbol mult, mult mai vechi decât creștinismul oficial. În realitate, crucea reprezintă energia yin-yang. Verticala este masculinul și orizontala este femininul. Și la intersecția dintre ele este Hristosul, iubirea dintre bărbat și femeie. Asta reprezintă crucea. Care e prezentă și astăzi. Da, crucea Dar nu este un mulți nu simbol înțeleg. al uciderii, cum mulți cred. Exact. Iisus a spus să vă luați crucea în spate și să-mi urmați mie înainte să fie răstignit. Deci nu vorbea despre crucea aia de lemn fizică. Încrucișarea, despre aia este vorba, încrucișarea masculinului cu femininul. Cristi, dar nu știu dacă tu ai auzit, dar sunt persoane care spun, băi, lasă-mă că-mi duc crucea. Nu știu despre ce vorbesc. Ei cred că se referă la o greutate. Exact. Când de fapt nu are nicio... Da. Crucea este partenerul de sex opus. Dacă Isus a înviat, de ce nu și-a continuat lucrarea în public? Păi, după ce și-a refăcut corpul fizic, că tocmai asta și-a vrut să arate prin acea înviere, că spiritul modelează materia și nu invers, și ca să dispară ideea de moarte și frica de moarte la oameni, a mai stat 11 ani printre ucenicii săi, însă nu s-a mai arătat public. Și pe la 65 de ani a atins maestria de plină, a urcat cu corpul fizic în densități. A trecut corpul fizic de la atomul pe bază de carbon la atomul pe bază de siliciu. Și efectiv a urcat în densități. Practic acum acea ființă care a fost, pe care noi o numim Iisus Hristos, se numește Sananda Beramento, Lordul Sananda Beramento, și este în a 13-a densitate, este cu mari Elohim, cu mari cosmocratori. Practic acea ființă este un cosmocrator, este un Dumnezeu local, creator de mici universuri. Da. Te-aș asculta câteva zile. Practic, Iisus a împlinit ordinul lui Zorocotor a Melchisedec, marele preot, care era și atunci în a noua densitate. Zorocotor a Melchisedec, care este regele Salemului, regele păcii. Da, și în alta preoțime. Dar cine era Maria Magdalena cu adevărat în viața lui Isus? Maria Magdalena n-a fost o prostituată, cum ni s-a prezentat, a fost o vestală, o Isis, o sacerdotesă. A fost sacerdotesa sa, soția sa, cu care slujeau la altar, că slujirea la altar adevărat o face bărbatul împreună cu femeia. Majoritatea religiilor au eșuat de când au scos femeile din altare. Nu se poate fără de femeie. Ce poate să creeze un bărbat de unul singur? Nimic. Și atunci, de ce am scos femeile? De ce au scos oamenii femeile din altare? Femeia este cheia, femeia este șef aici pe orizontală. Că de-aia se spune în Sfânta Scriptură că fiii cerului, adică bărbații vertical, au coborât la fiicele pământului, orizontala. Mulți au interpretat-o că au venit extraterestri cu navele și au coborât la fiicele pământului. Nu, e simbolic, e simbolistică. Și Maria Magdalena a fost sacerdotesa sa. Și au avut și 2 copii împreună, un băiat și o fată. Din fata lor, Sara, se trage dinastia merovingiană din Franța. Pentru că fata lor, Sara, s-a căsătorit cu un principe din această dinastie și a continuat dinastia merovingiană. Cumva tu mi-ai răspuns la următoarea întrebare, dar totuși, Alex, să o pun. De ce Isus vorbea în pilde doar celor care au urechi de auzit? Pentru că pe ceilalți îi speria dacă le-ar fi vorbit? În general, lumea atunci era mai metaforică, avea o capacitate mai mare de înțelegere. Acum lumea așteaptă cumva mură în gură, să-i spui concret. De aceea oamenii care vin și vorbesc în pilde și metaforii nu prea mai sunt ascultați. Dar a face o metaforă, a folosi metafore înseamnă înțelepciune. Dar acum e nevoie de să-i spui concret omului. Așa era lumea atunci, mai boemă. Scrierile orientale, cam toate au fost scrise codificat. Scrise. De fapt, toate scrierile, toate învățăturile mistice religioase sunt simbolice. Și Vedele, și Coranul, și
Cabala și Talmudul și toate. Numai că oamenii le iau motamo și Le înțeleg diferit și de multe ori nu așa cum au fost scrise sau. Exact. Ce adevăr ascunde? Iisus mergea pe apă. Apa reprezintă emoțiile. Spune că trebuie să te urci deasupra emoțiilor tale. Să nu fii sclavul emoțiilor, să nu te afunzi în emoții. Ce mai mult să rămân afundați în propriile emoții, nu poate să treacă mai departe. Gen s-a certat cu cineva cu 15 ani și ține ură toată viața că s-a certat. Nu poate să depășească acea emoție. Și deci nu ajunge la iubire, că din cauza acelei emoții negative nu ajunge să iubească. Ce învățătură utilă oferi? Păi astea sunt învățăturile ezoterice, că altfel nu folosește ca exemplu Iisus. Cu ce te ajută că știi ce a făcut Iisus acum 2000 de ani dacă nu știi să aplici aici acum? Cu ce te ajută că știi Biblia pe de rost? Sau o citești zilnic? Da, dacă nu ești fericit aici și acum și nu știi să aplici. Dar astea sunt învățături ezoterice, caracter interior. Sfintele învățături religioase au 3 paliere. Biblia vine pe 3 paliere. Palierul exoteric pentru mulțimea de rând, palierul mezoteric pentru cei care încep să studieze, să învețe și pentru sacerdoți palierul ezoteric. Că de aia Sfintele Biserici Ortodoxe mai de mult aveau 3 încăperi. Încăperea de la început, încăperea de la mijloc și altarul unde intrau sacerdoții, inițiații. Na, exoteric, mezoteric și ezoteric. Din punctul tău de vedere, a fost Iisus un simplu om sau un avatar cosmic cu o misiune divină? Avatar, corpurile astea sunt avatare, dar a fost o mare avatar. Avatar înseamnă mesager. Mare avatar. Ceea ce a făcut acea ființă, Sananda Beramento, acum aproape 2000 de ani, a mai făcut în alte 7 Mahamavantare, în alte zile cosmice, în alte expresii ale Universului. Nu-i prima dată când a făcut treaba asta. El a făcut de 7 ori treaba asta, acea ființă, Sananda Beramento, care a avut acea personalitate pe care în actele romane e denumit Yeshua ben Pandera, adică Yeshua fiul lui Pandera, soldatul roman Pandera, și noi îl numim Iisus Hristos, că așa l-a denumit creștinismul. Cumva mi-ai răspuns sau ai început să-mi spui, vreau mai multe detalii despre ce legătură avea Iisus cu energia Kundalini și trezirea sufletului. Pentru că asta este cheia. La baza unei spiritualități reale este alchimia sexuală. Cei mai mulți oameni sar peste etapa asta și ce spiritualitate? Doar teoretic. Mulți citesc cărți, fac cursuri, sunt foarte bune toate, și cursuri și cărți, dar nu putem să sărim peste partea că totuși pleacă de la primele chakre, energia sexuală. Și de la stadiul grosier trebuie să trecem la stadiul subtil. De la energia grosieră Chi trecem la energia spirituală subtilă Shen. Și rolul acestor practici, arcanul Azevi, pentru a ne țese hainele de nuntă de care vorbea Iisus Hristos, adică corpurile solare, corpurile Merkaba, adică corpul astral autentic, corpul mental, corpul cauzal, corpul budic, corpul atmic. Astea sunt hainele de nuntă de care vorbea Iisus. Preoții noștri ortodoxi, veșmintele alea, asta simbolizează hainele de nuntă, dar ei nu mai știu acum momentan, doar au impresia că așa e vestimentația lor. Dar totul pleacă de la primele chakre, de jos. A fost răstignirea o alegere spirituală conștientă și nu o pedeapsă? Da, da. Și prietenul lui Iuda nu l-a trădat, l-a ajutat să deruleze drama cosmică, l-a ajutat să împlinească misiunea, să-și împlinească misiunea. Și atunci de ce auzim peste tot că Iuda l-a trădat? Iuda este, cred că, personajul cel mai nerecunoscut de istorie. Iuda și Maria Magdalena. Dar de ce s-a întâmplat asta? Pentru că Iesua l-a rugat să facă treaba asta, să joace rolul de trădător, să ducă să-l trădeze ca să-l aresteze, să-l... În realitate, ce s-a întâmplat atunci de ce a fost arestat Yeshua ben Pandera? A fost un fel de răscoală gen Horea Cloșca și Crișan. Și au fost mai mulți răstigniți. Relatarea biblică e simbolic. Relatează când Hristosul urcă și echilibrează cele două emisfere, energia Kundalini. Tâlharul din dreapta e emisfera dreaptă, tâlharul din stângă e emisfera stângă.
Mă crezi că eu acum mă simt mult mai emoționat decât în momentul în care am văzut filmele celebre cu Isus? Da. Îmi generezi niște imagini prin modul cum vorbești și nu doar mie și celor care se uită, incredibile. A fost un film despre Isus mai ezoteric și a fost interzis prin 88, The Last Temptation of the Christ, Ultima tentație a lui Hristos. Acolo filmul ăla e plin de cunoaștere ezoterică, dar nu a respectat chiar real 100% viața lui Yeshua. Mulțumim, Cristi, încă o dată. Mulțumesc și eu. De ce consider că religia organizează ritualuri când Isus predica eliberarea de forme? Religia face și treaba ei. Toate religiile au rostul lor. Nimic nu apare în planul fizic fără de voie divină. Ce sunt religiile până la urmă? Bine, la bază, orice religie pleacă din învățătura unui mare iluminat. După aia se diluează, se dogmatizează și devin rigide. Dar religiile, în esență, sunt doar un filtru spre înțelepciune. Cei mai mulți oameni rămân blocați în acest filtru al religiilor. Foarte puțin scot capul dincolo de religie. Dar cine trece de filtrul religiilor dobândește înțelepciunea. Merge spre înțelepciune, spre cunoaștere autentică. Poate cineva să dobândească această înțelepciune fără să pună mâna pe carte? Da, pentru că cunoașterea reală și adevărata știință este cunoașterea intuitivă. Și intuiția este vocea lui Dumnezeu din noi. Dar cei mai mulți, dacă nu studiază, nu învață, nu ajung să cerceteze și să se reîntoarcă. Cumva Deci cunoașterea asta intelectuală ne ajută să transmitem și să transpunem în limbaj uman cunoașterea intuitivă. Deci este necesară și cunoașterea intelectuală. Ce a însemnat cu adevărat? Iartă-i, căci nu știu ce fac. Păi, omul trebuie să se ierte. Iertarea este o virtute foarte mare. În ce condiții se poate ierta om? Iertându-se pe sine. Adevărata mântuire înseamnă să ne iertăm în fiecare zi. Că ceea ce trăim noi astăzi este rezultatul semințelor plantate în subconștient cu câteva luni în urmă. Și orică ne convine, orică nu ne convine, trebuie să ne iertăm că noi am creat ce trăim astăzi. Din punctul tău de vedere, crezi că oamenii trăiesc în prezent în propriul rai sau propriul iad? Cei mai mulți își trăiesc în propriul infern. În lumea nevăzută, lumea văzută este doar 4%. Lumea nevăzută este 96%. Și lumea văzută provine din lumea nevăzută. Și cei mai mulți trăiesc în propriul infern. Adică în propriile emoții negative și gânduri negative. Ăsta e infernul, ăsta e iadul, care se reflectă și în planul fizic. Exteriorul, lumea exterioară și corpul fizic este doar efectul a gândurilor și emoțiilor noastre, a lumii noastre psihoenergetice. Ce înseamnă în realitate a fi născut din nou? Da, e botezul, adică din apele sexuale, adică cei care încep să practice arcanul sexual, magia sexuală. Dar la asta se referă. Poate practica oricine sau ai nevoie de o experiență anume? Aparent e pentru oricine, că nu e ceva complicat. Învățătura lui Isus nu e ceva complicat, e cea mai simplă învățătură. Eu te întreb că să ne iei ca pe niște bebeluși, pentru că mulți dintre noi poate că accesăm pentru prima dată informația ta și pentru că ne place, vrem să o înțelegem în profunzimea ei. Mulțumesc, da. Da, e pentru oricine, practic oricine poate să... Bineînțeles că se spune în Sfânta Scriptură că scopitul și famenul nu poate să vadă împărăția cerurilor. Pentru că dacă e scopit, bărbatul e castrat sau e famen, adică să nu jigem, homosexual, nu poate să vadă pentru că ce energie yin-yang circulă. N-am nimic cu homosexualii și cu... Mulțumesc pentru completare. Fiecare e liber să facă, dar e vorba de energia yin-yang. Iar scopitul, dacă este castrat, ce energie sexuală să mai transmute? Nu mai poate să facă, să practice arta amorului, care este marele arcan, este cărarea îngustă de care vorbea Iisus, este poarta îngustă de Iisus, este arcanul Azef, adică magia sexuală, pe care foarte puțin intră. Din necunoaștere, nu că sunt răi oamenii sau că nu vor. De aceea gnoza sacră spune că există un singur rău, ignoranța. Ce înseamnă ignora? Gno vine de la gnosis, care înseamnă cunoaștere, și ira de la lumină. Și ignora înseamnă a nu cunoaște lumină. Dacă Isus
ar reveni azi, l-am recunoaște? Nu. Sau l-am răstignit din nou? Cu siguranță o să fie răstignit și Iisus, se spune că de la Iisus au mai fost vreo 300 de oameni care au atins cristificarea, într-un grad mai mic față de Iesua, dar au atins cristificarea și majoritatea au fost, cât de cât, da, majoritatea au fost răstigniți în diferite modele, nu neapărat pe cruce. Au fost, pentru că suntem în Kali Yuga și Kali Yuga sunt toate valorile răsturnate. Tocmai acum este bătălia sufletelor, adoră sufletele și conștiințele și monadele să vină în Kali Yuga să se întrupeze, pentru că acum este viciu și perversiunea la cote maxime și mulți venim să experimentăm partea cu minus, negativitatea. Și majoritatea care suntem acum în Kali Yuga, am mai fost și în Kali Yuga și în alte umanități. Am fost în Kali Yuga și în Atlantida și în Lemuria și tot așa. Pentru că într-o epocă de aur e plin de Hristos și atunci e lapte și miere. E foarte ușor să te cristifici. Măestria adevărată se vede în Kali Yuga, unde toate valorile sunt inversate. Acum se vede dacă poți să iubești, când sunt războaie, când sunt crime. Când sunt... m-am zbârlit tot. Așa când e totul lapte și miere, e ușor să fii Hristos. Am o ultimă întrebare, după Sigur. care mergem la următorul subiect, Arcanul AZF. Iar ultima întrebare este: ce ascund cu adevărat cuvintele "eu sunt calea, adevărul și viața"? Este mai mult o metaforă sau o inițiere? Este și o metaforă, adică calea e Hristos, iubirea, conștiința din interior e calea, nu se referă la ceva în exterior. Ok. Adevărul? Adevărul este trăirea moment de moment, iubirea clipă de clipă, ăsta este adevărul. Că mulți caută adevărul, ba prin cărți, adevărul nu poate să fie cuprins în nicio carte. Adevărul este moment de moment, clipă de clipă. Uite, deja când vorbim despre adevăr, el a și trecut. Mm-hmm. Trebuie doar să-l simțim. Și viața este cumva cea care le cuprinde pe amândouă? Da. Viața este însăși spiritul universal, care cuprinde totul. Este însăși Dumnezeu viața aceasta. Îți mulțumesc și acum să revenim un pic la Arcanul AZF, adică transmutarea energiei sexuale sacre. Și prima întrebare este: de ce în toate tradițiile ezoterice sexul este cheia mântuirii și a pierzării? Da, este scară de urcare sau scară de coborâre. Și cei mai mulți sunt în extreme. Și sexualitatea are 3 paliere. Este sexualitatea normală pe care practică mulți fac copii. Asta voiam să zic, să dăm și niște exemple. Da, este suprasexualitatea, tantra, este alchimia sexuală și este infrasexualitatea, pe care, din păcate, cei mai mulți o practică. Cum ne dăm seama că mulți o practică? Că poate o practicăm și noi sau unii dintre ascultători și nu-și dau seama. Infrasexualitatea are 2 paliere, 2 extreme psihologice. Este sfera psihologică a lui Lilith și sfera psihologică a lui Nahemach. În sfera psihologică a lui Lilith sunt cei ce refuză sexul și se cred sfințișori pe norișori, adică preoți, călugări, puznici, yoghini, sihaștri, etc., se cred virtuoși. Și în extrema elantă sunt cei ce abuzează de sex în sfera psihologică a lui Nahemach. Actori porno, prostituate, gigolo, ninfomane. De aceea noi trebuie să găsim cale de mijloc, Tao, alchimia. Și aceste sfere psihologice, dacă să ne gândim, sunt niște boli psihologice. Mai degrabă se întorc la calea de mijloc cei din sfera lui Nahemach, cei ce abuzează de sex, decât cei din sfera lui Lilith, pentru că cei din sfera lui Lilith au un ego spiritual foarte mare. Se cred virtuoși, se cred aleși și n-au nevoie să mai facă sex ca animalele de rând. Și simt că fac un downgrade, cum ar veni, nu? Și practic își inhibă energia sexuală și devin plini de energii venenoschiriene, se numesc. Adică devin cinici. Uitați-vă prin mănăstiri, mergeți... Gata, mamă. Vai, da. Na. Le auzim la știri de multe ori. Na. Pentru că își refulează energia sexuală și energia sexuală refulată răbuvnește în astral, în a 4-a dimensiune. Uite, pentru că tot vorbim de această energie,
hai să vorbim ce este cu adevărat energia sexuală și de ce este ascunsă sub tabu. Energia sexuală este energia creatoare, de aceea este ascunsă, tocmai ca omul să nu devină creator și să fie un simplu executant, un sclav. Tocmai asta i-a învățat și Iisus pe oameni, să devină creatori, că ei sunt practic niște Dumnezeu în creație, au venit să modeleze materia, să se joace în materie. N-au venit să muncească de dimineață până seara, să plătească taxe și impozite, să îmbătrânească, să moară și... Și atunci, a cui a fost dorința asta de a rămâne tabu? A sistemului politico-religios, care este format pe cele 4 caste. Magii conduc lumea. Magii sunt în vârf de castă. Da. Ce se întâmplă în corpul tău subtil când pierzi sămânța? Practic scoți ce e mai bun în tine, practic îl scoți pe Dumnezeu. Omul când ejaculează, bărbatul, organismul adună tot ce e mai bun în organism să pună în acea sămânță să creeze o viață. Și omul o scoate afară și normal că se seacă de energie. Păi da, Cristi, da, eu vin acum din lumea asta reală a mea și îți spun că am văzut videouri în care anumiți oameni cu expertiză în domeniul medical care spuneau că e minunat de 10 ori pe zi. Păi, Iar ceea ce mi-ai spus tu îmi creează o ușoară controversă. Asta e motivul pentru care ți-am Da. dat acest exemplu și te rog frumos, din punctul tău de vedere, să-mi spui nu cum ar fi mai bine. medicina modernă este O altă formă de... întoarsă, e Kali Yuga, e totul invers. De-aia e și o glumă, că medicina modernă a evoluat atât de mult încât nu mai găsești un om sănătos. Cristi, sigur e o doamnă care se uită acum Sigur. sau un domn la noi și zice și ce vrei, Cristi, să mă urc pe pereți că Păi nu, trebuie tropăie transmutată hormonii. energia. Normal că dacă stă omul și nu transmută și ori nu o scoate afară, băltește și devine ca o apă băltită. Normal. Deci ea ar trebui ca să funcționeze să fie într-un echilibru, nu? Da, categoric. De aceea, cei mai mulți trebuie să învețe să transmute energia sexuală. Este adevărat că Biblia numește pierderea sămânței moarte? Da, pentru că transmutarea energiei sexuale nu o facem așa că suntem noi spirituali, că suntem noi mai cu moți. Are rolul să ne țese hainele de nuntă, corpurile solare. Adică să avem un corp astral autentic. Cei mai mulți oameni nu au un corp astral autentic, au un corp astral lunar, rece, nu au un corp solar. Adică nu au emoții pozitive. Cei mai mulți trăiesc în emoții negative. Ca 4-a dimensiune a astralului este dimensiunea emoțiilor. Și transmutarea energiei și practicarea amorului sacru îl ajută pe om să încarce de emoții pozitive și creează un corp astral autentic și devine conștient și în timp ce doarme. Corpul rămâne în pat și doarme și el continuă în planul astral conștient. Cei mai mulți maestri, ei nu mai dorm, nu mai visează, ei sunt conștienți, să pun pe fotoliu și iasă și să duc. Auzi, dar sunt oameni care spun, văzând astfel de informații, care spun așa, Doamne, au nebunii cu toții. Da, exact. Putem Îmi noi asum, să Îmi echilibrăm. asum și partea cu plus și partea cu minus. Nu era vorba despre ce ți-asumi. E vorba despre putem face noi ceva să intrăm într-o zonă de echilibru cu toți oamenii, cu toate părerile oamenilor. Da, păi fiecare să facă ceea ce simte. Deci e ok să crezi asta. Până la urmă nu trebuie să facă nimeni nimic. Și până la urmă nu e nimic de înțeles în viață. Trebuie doar să simțim. Simțire. Să simțim puritatea clipei prezente. Asta este marea cheie. Să ajungem în aici și acum. De ce crezi tu că bisericile nu vorbesc despre sublimarea energiei sexuale? Nu vorbesc pentru că nu mai știu, că s-au diluat învățăturile și pur și simplu nu învață la teologie. Dar sunt sigur și am cunoscut preoți care știu treburile astea. Și însăși rugăciunea părintelui Arsenie Boca spunea, Doamne Iisuse Hristoase, miluiește-mă pe mine. E o transmutare, o făcea pe respirație. Ce înseamnă cu adevărat a fi cast dincolo de abstinență? Adevărata castitate este castitatea științifică. Bărbatul cu femeia să practice amorul în cupluri stabile, sudate, nu cum fac foarte multe școli de yoga care fac să schimbă între ei partenerii foarte mult, nu, că atunci nu crește, nu urcă Kundalini, pentru că Kundalini urcă și cu meritele inimii. Practic nu poți să iubești 15-20 de femei. Și ce energie urcă acolo?
Degeaba transmuți și faci sex cu multe femei dacă nu... Uite, eu vreau să spun o întrebare mai personală, mai prietenească, de fapt, Sigur. ca între prieteni. Ce se întâmplă cu adolescenții care astăzi sunt cu o fată, un băiat, peste o săptămână cu altul, peste tot așa? Da, Ce înseamnă? Schimbă Ce energii. energie vor duce sau Schimbă preiau cu ei? karmă, schimbă energii. E riscant? Foarte riscant, mai ales pentru fete. Că primul băiat care dezvirginează o fată, îi amprentează ovulele pe toată viața. Și chiar dacă, uite, o fată face sex la 16-17 ani și după aia o să facă copil la 30 de ani, copilul ăla o să semene și cu primul partener. Hai, lasă-mă să cred că copiii mei seamănă cu mine. Păi normal că seamănă predominant cu tine, dar rămân. Un bărbat când face sex cu o femeie, astăzi fac un act sexual, amprenta energetică a bărbatului rămâne în acea femeie 7 ani de zile. Ce înseamnă că acea amprentă energetică rămâne în ea? Cum? E simbolistic sau se întâmplă nu e ceva? Simbolistic, psihic. Păi iartă-mă. Psihic, Bine, îți emoție. povestește-mi și după aia îți mai dau un exemplu. Psihic și emoții, adică Da, ei încă sunt legați? Da, da. Dar se pot curăța prin posturi, prin tot felul de tehnici. Nu. Sunt de acord cu tine, însă Eu nu spun ca femeile să nu mai aibă parteneri sau bărbații. Că, până la urmă toți caută fericirea. Nimeni nu e rău ceva că fac eu. Toți oamenii caută fericirea. Și bărbații și femeile. păi mă gândesc dacă spui că 7 ani de zile stăm cu energia partenerului, cei care au mulți parteneri, cum să poți să ții atât de multă energie și într-un amalgam de energie? Da, pe ideea și la nivel de psihic, foarte mulți oameni sunt tulburați. Tensionați, Da, tulburați? nu li se mai alege ci cu viața asta, ci nu mai știu ce vor de la viață. Vai. Pentru că este energia creatoare. Sexul nu este o chestie de distracție. De sâmbătă seara, nu avem ce să facem, mai să facem sex. Sexul îi creează, ori creezi infernul, ori creezi paradisul. Vai, ce bine ai zis. Ce mai mult își creează infernul. Din necunoaștere, nu că sunt răi. Da, clar. Bun, deci ajungi să răspunzi la întrebările pe care urmează să ți le spun. Cum poate un cuplu transforma actul sexual într-o rugăciune vie? Adevărata slujire a Dumnezeului Preanalt este în dormitor. Adevărata liturghie. Bărbatul cu femeia. Dacă vreți să-L urmați pe Hristos cu adevărat, căsătoriți-vă. Bine, nu neapărat cu acte să faci la primărie. Adică fiți cuplu și practicați arcanul și îl urmați pe Hristos. Transmutați energia sexuală și slujiți Dumnezeului Preanalt. Împliniți ordinul lui Zorocotor Melchisedec. Sfintele liturghii din biserică sunt doar simbolice. Simbolizează actul amoros dintre bărbați și femei, uniunea masculinului cu femininul. Dar dacă ai exclus femeia din altar, ce mai simbolizează? Ai spus tu că în dormitor, Da. este cea mai puternică formă de slujire A Dumnezeului Preanalt. și vin să te întreb că de multe ori se întâmplă Dar în cupluri stabile, nu... în cupluri stabile, despre asta vreau să vorbesc, ce se întâmplă în momentul în care mintea perversă își face apariția în momentele alea. Păi, mintea Și știi la ce mă perversă. refer? Da. Dau exemple? Sau nu? Poți să dai și exemple. Cu biciuri, cu lucruri care n-au treabă cu conexiunea trupească. Ai deja infrasexualitate. Sexualitate infernală, e infrasexualitate, e în sfera psihologică a lui Nahemach. Cei care abuzează și se duc în... Da, își pun mâinile, se sugrumă. Aia deja acolo nu mai e vorba de iubire, acolo e vorba să întărește șarpele cundartiguator, care este coada lui Satan, nu mai urcă cu șarpele Kundalini. Deci, practic, tu ai o contribuție, dar doar că în partea Da, îți creezi întunecată. infernul. Mamă, și după te miri de ce e cu tine, ce e cu tine. Păi marii maestri spun că adevărata buba umanității actuale este de natură sexuală. Totul se învârte în jurul sexualității. Tot ce este făcut pentru sexualitate. Bărbații de ce fac ceea ce fac? Să facă rost de resurse. De ce fac războaie? De ce fac tot ce fac? Să facă rost de resurse și să aibă acces la femei. Să știi că vorbeam în unul dintre podcasturi cu un domn Alin Z și am avut o întrebare pentru dânsul, dar am permis să spun și ție întrebarea. Sigur.
că un bărbat adevărat, gen în masculinitate, are nevoie cu adevărat de harem? Nu. N-ai cum să iubești 20 de femei deodată. Și el îmi spunea că din punct de vedere social, ca să fie o monedă să-ți arăți puterea social, da, dar dacă fie vorba de spiritual, ai nevoie de o singură conexiune și aia să fie cea mai profundă. Categoric. Și treaba asta cu haremul e înțeles greșit și de la musulmani. Mahomet n-a spus niciodată că tu ca bărbat să-ți iei nu știu câte femei. A spus tu ca bărbat să ai grijă și de văduva celui care a murit în război. Adică tu dacă ești bărbat și ai soție, să ai grijă și de văduva aia și de fata aia care e pe drumul să... Știi? Dar așa am înțeles, a zis Mahomet să avem 20 de femei. Vorbeai de trezirea șarpelui Kundalini și vreau să te întreb ce legătură este între arcanul ASF și trezirea șarpelui Kundalini. Păi cea mai strânsă legătură, doar practicând arcanul într-un cuplu stabil și transmutând energia sexuală urcă Kundalini cu adevărat. Kundalini nu e ceva teoretic, am făcut noi niște meditații, am citit niște cărți, am făcut 3 cursuri și gata. Kundalini e prin practică, prin transmutarea energiei sexuale. Și bineînțeles urcă și cu meritele inimii. Că dacă nu este iubire, că sunt mulți yogini, multe școli de yoga care practică sexualitatea și transmută, dar dacă fac sex și schimbă partenerii, nu mai e vorba de iubire acolo. Totul trebuie să ducă la iubire. E vorba de o practică care nu ajută în esență, nu? Exact. Totul trebuie să ducă la iubire și iubirea duce cu adevărat la libertate, iar libertatea duce cu adevărat la liniște, care liniștea este apanajul lui Dumnezeu. Dumnezeu este liniște. La capătul drumului spiritual este liniște, nu e nimic de câștigat, nu e nimic de pierdut, doar liniștea este, atât. Și asta e ideea că mulți nu știm ce se află acolo. Și ne e frică de necunoscut. Dar cine este necunoscutul? Necunoscutul este însăși Dumnezeu. Este lumea nevăzută, 96% din univers. Dar până nu plonjăm cu adevărat în necunoscut, adică să ne lăsăm în mâinile lui Dumnezeu, nu o să simțim că trăim. Că nici nu trăim, nici nu, ne e frică de moarte, dar nici nu trăim, știm. Minunat. Ce înseamnă a iubi fără a inversa poli magnetici în corp? Poli magnetici? Păi adevărata iubire este iubirea de sine. Că dacă tu nu... Ce înseamnă? Că mulți au înțeles cumva iubirea de sine, au înțeles-o greșit. Iubirea de sine nu este egoism, nu este ego. Iubirea de sine să iubești divinul din tine, energia din tine, divinul. Nu ego-ul, mofturile mele și poftele mele, nu la aia se referă. Și dacă tu nu te iubești pe tine, nu o să te iubească nimeni. Și nici tu la rândul tău nu cred că ești capabil să iubești, nu? Că mulți au înțeles că au impresia că Iisus s-a lăsat pe el și i-a ajutat pe toți. Nu, Iisus în primul rând s-a ajutat pe el, că dacă el n-avea cunoaștere, n-avea înțelepciune, n-avea nimic, cum putea să-i ajute pe alții dacă el nu știa? Așa și cei mai mulți oameni, dacă ei nu se ajută pe ei, cum poate să-i ajute pe alții? Degeaba se consideră ei oamenii cei buni. Cel mai mare bine pe care poți să-l faci umanității e să-ți faci ție bine. Cu cât ești tu mai bine, cu atât și cei din jurul tău o să fie. Și să înțelegi cât mai exact ce înseamnă să-ți faci bine. Exact. Bine că mulți consideră să-ți faci bine să-ți bagi heroină sau să faci nu știu ce. Sau să mai bei 2 beri în plus, sau să mănânci mai mult, sau să ai o casă mai mare. Dar și astea au rostul lor, pentru că omul până ajunge să se echilibreze trebuie să guste din extreme. Nu putem să negăm și partea cu minus. Poți atinge iluminarea fără a stăpâni focul sexual? Nu. Aia și reprezintă cercul sfinților pictați prin biserici, deasupra capului. Energia a urcat la psihic, a intrat, energia Kundalini a intrat în împărăția cerurilor. În Sfintele Scripturi, când auziți de împărăția cerurilor, se referă la psihicul uman. Și psihicul uman nu e în creier, cum cred mulți. Psihicul uman este în tot organismul. Scanează tot organismul într-una. Și asta este și Sfânta Trinitate, Sfânta Treime, psihicul. E supraconștientul, conștientul, subconștientul. Supraconștientul este Dumnezeu în aspectul masculin, conștientul este Dumnezeu în aspectul feminin și subconștientul e Hristosul, e Fiul. Asta este Sfânta Treime reală. Tată, mamă, Fiu. A fost modificată pentru că a fost scoas aspectul feminin al lui Dumnezeu din Sfânta Trinitate. Și s-a dat Dumnezeu, Tată, Fiu și Spiritul Sfânt. Dar Spiritul Sfânt este însă și energia sexuală, energia creatoare.
Cum te autodistrugi prin pornografie și ejaculare compulsivă? Masiv. Îți dai daună gravă. Ce se întâmplă? Un tânăr e ca și cum ar pleca cu o remorcă de grâu la moară să macine, să facă făină, să facă pâine, dar el pe drum tot mai aruncă câte o găleată, tot mai aruncă câte o găleată și ajunge la moară cu foarte puțin grâu. Păi de unde să mai aibă grâu să facă făină, să facă pâine, să hrănească dacă tot a scos sămânța? Și în viața reală, cum se manifestă acest lucru? Păi îți dai seama, masturbarea excesivă, ejacularea și pornografia îi scade stima de sine. Băieții nu mai poate să privească în ochi o fată, nu mai au încredere. Când dai mâna cu ei, sunt floșcăiți. Am înțeles. Da, energia sexuală Dispare. da, e energia creatoare. Și energia sexuală nu are impact doar fizic, dar și fizic e foarte important. Ce păzește cu adevărat heruvimul cu sabie de foc la porțile Edenului? Edenul e însăși puritatea clipei prezente. Este trăirea în aici și acum. Este inocența, dar inocența aia conștientă. Cum sunt copiii noștri, sunt inocenți, dar nu sunt conștienți. Ok. De asta și spunea Marele Maestru Iisus, până nu o să ajungeți ca niște copii, nu o să intrați în împărăția cerurilor. Adică să fii ca un copil, dar conștient. Adică să fii pur inocent, nu naiv. Cei mai mulți copii sunt naivi, ai mici. Iar în ezoterism și în simbolistică știm ce reprezintă copil, la ce se referă Iisus. Când spunea să ajungeți până nu ajungeți ca niște copii. Copiii sunt maestri, sunt îngerii înălțați, că de-aia și prin biserici îngerașii sunt pictați ca niște bebeluși. Și în astral, când apar maestrii și vin să-ți dea vreo învățătură, au aspect de copii, de bebeluși. Pentru că ei sunt puri, sunt inocenți. Îngeri, ăștia sunt mari maestri. Cine sunt îngerii? Sunt strămoșii noștri care au evoluat. Cine sunt demonii? Sunt strămoșii noștri care au involuat. Da. Crezi că energia sexuală poate fi un vehicul al suferinței sau al salvării? Și? Da. Când devine al suferinței, când devine al salvării? Deci- Doar când e vorba de un partener sau mai mulți? Sau... Da. Al suferinței, când omul scoate foarte mult energia din el și nu creează. Și își creează infernul. Și a salvării când omul începe să transmute. Să transmute energia sexuală. Ce înțeleg a transmuta? A ridica energia sexuală, a nu o scoate și energia sexuală ce e? Sfânta Sămânță, e seva copacului. Coloana noastră vertebrală este copacul binelui și răului. E pomul vieții, arborele sefirotic. Fiecare ființă este un arbore sefirotic, de la cel mai mic fir de iarbă până la cea mai mare ființă. Știi că suntem în 2025 Da. și știi că este un an în care tot vedem că oamenii se despart, indiferent Da. cum au fost ei uniți. Prietenie, căsătorie. Da. Și după astfel de separări între oameni, apare un episod halucinant, când ei trăiesc cu mai mulți parteneri și cu tot așa. Vreau să te întreb pe tine, cum am putea noi, ca informația pe care o dăm astăzi, în primul rând să-i liniștească și după să-i facă conștienți de tot ce urmează să se întâmple cu ei Da. în urma acțiunilor sale? Păi, Am putea oare? sigur că da, trebuie să fie foarte atent să nu facă sex cu oricine. Aparent, oricine poate să facă sex cu oricine, dar nu toți oamenii se potrivesc. Și trebuie să fie conștienți de puterea lor creatoare, să nu-și mai folosească energia sexuală să-și creeze infernul. Și bineînțeles, dacă se despart acum, să nu se grăbească să intre iar repede într-o altă relație. Să-și lase, chiar și în cuplu, un cuplu stabil care practică amorul și așa, e nevoie de pauze magnetice, să se reîncarce. Că cei mai mulți oameni intră într-o relație și la început se consumă energetic, adică fac sex foarte mult și după aia normal că cu cât au făcut mai mult, cu atât se resping. Și sexul înseamnă și separat. Și sexul în loc să-i unească și Cum mai... adică separat? Sex înseamnă separat, separare. Ok. Și... Înțelesesem eu, iartă-mă, că e necesar să facă ei sex separat. Nu. Și mă gândeam, domne, cum am înțeles eu asta? Și de aceea trebuie să-i unească și mai mult. Sexul
în loc să-i unească și mai mult la nivel de suflete, să crească în dragoste, în iubire, ajunge să-i despartă. Ajung oamenii care chipurile se iubeau să se urască unul pe altul, după câțiva ani de relație. Cum e posibil? Deci și-au creat infernul prin energia sexuală, nu și-au creat paradisul. Pentru că n-au știut să folosească energia sexuală, pentru că așa am fost educați de sistemul politic-religios, să nu fim creatori, să stăm în vibrație joasă. Dar este perfect. Și sistemul ăsta politico-religios, tot ce se întâmplă pe pământ este perfect în ecuația cosmică. Suntem în Kali Yuga. Cum crezi tu că ar arăta lumea dacă toți oamenii și-ar transfigura sexualitatea? Păi ar fi o epocă de aur, ar fi numai Hristoși. Ceea ce e imposibil. Da, nu? momentan da. Asta e și farmecul acestei vârste de negre, vârste de fier, Kali Yuga. E vârsta de aur, vârsta de argint, vârsta de bronz și vârsta de fier în care ne aflăm noi, umanitatea actuală. Dar ce crezi tu că se va întâmpla cu umanitatea actuală? Pe umanitatea actuală o să dispară și la un moment dat. Noi suntem a 7-a subrasă a rasei ariene, care rasa ariană este al 5-lea experiment solar, din acest experiment solar numit ORS. Înaintea rasei ariene au mai fost umanități, au fost atlanții, lemurienii, de unde e și mitul biblic cu Adam și Eva, au fost hiperborienii și prima rasă din acest experiment au fost protoplasmaticii. După rasa noastră ariană, o să vină cea de-a 6-a mare rasă rădăcină, rasa Coradii, care și ea o să aibă 7 subrase. Și când mă refer aici la subrasă, nu mă refer la o rasă inferioară. Și umanitățile au fost din ce mai mici. Umanitățile au fost mari, toată natura, animalele, fauna, tot au fost mari și din ce în ce mai mici. Înainte au fost mai puțini și mai mari, acum sunt mai mulți și mai mici. Dar crezi că noi avem șanse reale să evoluăm? Da. Pământul, chiar acum în 2025, suntem la mijlocul acestei treceri precesionale a Pământului din 3D în 4D. Această trecere a început în 1950, se termină în 2100. Și noi chiar suntem la mijloc. Noi acum chiar suntem la Adică mijloc. în 2100 Pământul va fi în 4D? Da. Foarte puțini. Ce se va întâmpla în 4D? Păi o să fie o lume mai spirituală, mai liniștită. Asta înseamnă că suntem într-un triaj? Da, dar foarte mulți o să rămână în 3D. Că sunt suflete mai tinere și încă vor să experimenteze violența, să experimenteze tot felul. Cei care s-au săturat de jocul suferinței și de roata samsarei caută să iasă și o să evolueze. Deja sunt foarte mulți oameni în 4D vibrațional în România, ceea ce este foarte îmbucurător. Mă bucură enorm. Sunt foarte mulți în 5D vibrațional. Voiam să te întreb, dacă tot mai mulți oameni ajung în 4D, în 5D, nu se va crea un conflict mult mai mare între aceste dimensiuni? Nu. Pentru că conflictul o să rămână în 3D. Tu din 4D, din 5D vezi ororile și ce se întâmplă în 3D, dar nu te mai afectează. Am înțeles, asta presupune că în 3D vor exista tensiuni din ce în ce mai mari. Da, pentru că vor să experimenteze violența, războiul. Și spațiul practic devine din ce în ce mai mic. Da. Și scânteile vor fi mai mari. Da. Și mulți dintre cunoștințe, oameni, prieteni, apropiați o să rămână în 3D. De aceea nu vă îngrijorați că mulți din familia voastră o să vă rămână. Am putea oare să-i ajutăm? Păi, practic, nimeni nu poate să ne ajute decât noi din interior. Ce putem face noi, uite cum facem acest podcast, prin informație, să plantezi niște semințe. Dar, practic, nimeni nu ajută pe nimeni. Dar este obligația noastră să-i ajutăm pe alții? Nu neapărat obligație, o facem din conștiință. Nu ne obligă nimeni, nu ne obligă un Dumnezeu tiran care stă pe un tron și dă cu biciul. Suntem răspunzători de cel de lângă noi să-l tragem de mânecuță? Nici măcar răspunzători nu suntem. Fiecare face ceea ce simte. Eu simt să împărtășesc. Asta face parte din destinul meu. Exact. Uite, mai am o întrebare, după care o să vreau să vorbim un pic despre unde te pot găsi oamenii. Sigur. Este arcanul AZF un pact cu divinul sau o rebeliune împotriva plăcerii egoiste? Putem spune și una și alta. De fapt, este un pact cu divinul. Asta e adevăratul botez. Care, însemnătatea botezului. Nașii care își luau angajamentul că o să-l crească pe copilul respectiv și o să-i împărtășească
misterele majore, arcanul. Adică când ajunge și la adult să știe să practice amorul, să iubească, bărbat-femeie, să iubească. Asta era botezul. Acum să faci așa un botez, oamenii încarcă de sens toate ritualurile. Au rostul lor. Tot ce este în planul fizic este cu rost. Nimic nu-i fără de rost. Că dacă n-ar apărea în planul fizic. Toate religiile au și ele rostul lor. Dar trebuie să înțelegem ce înseamnă și botezul, și cununia, și mormântarea. Și cumva să nu ne limităm la o înțelegere exactă la prima mână. Mi-a zis bunica că așa e. Da, nu e ceva bătut în cuie, știi? Exact. Hai să, pentru că am început podcastul prezentând această carte, vreau să te întreb unde o pot găsi oamenii și tu mi-ai spus că în momentul de față nu se mai tipărește, dar te las pe tine să vorbești. O tipăresc eu, nu o găsiți în magazine și asta, cine dorește cartea, vă trimit eu personal. Îmi dați adresa și vă trimit cartea. Bun. Și unde? Noi punem 2 linkuri în descriere, unul de la TikTok-ul tău și unul de la Facebook. Da. Sunt suficiente? Momentan, da. Ok. Unde ești mai activ? Pe TikTok sunt mai activ, că merge bine organic TikTok-ul. Bun. Și pe TikTok Cristi Crișan, mă găsiți și pe... Nu, Crișan Cristi sunt pe TikTok și pe Facebook sunt Cristi Crișan. Ok, punem linkurile oricum și oamenii ajung, așa că persoanele care tot mă întreabă, da, de ce, cum dăm de invitat, să știți că în descrierea acestui video și a acestui video aveți toate legăturile către tot ce lasă invitatul în online, adică paginile lor personale pe TikTok și Facebook, așa cum a zis și Cristi. Deci dacă vreți să aflați ce scrie în această carte, care sunt 2 cărți sunt 2 cărți și în primul rând ați rezonat cu tot ce a spus Cristi, nici n-aveați cum să nu rezonați, atunci să știți că accesând link-ul, lăsându-i un mesaj lui Cristi pe TikTok sau pe Facebook, Cristi, cum putem... Poate să o găsească și în magazinul online. E link-ul în profilul de TikTok și în pagina de Facebook și fizic și PDF, în format PDF. Cine vrea poate să intre să descarce de acolo. Perfect. În magazinul online. E minunat. Cristi, îți mulțumesc din suflet. Îți mulțumesc și eu. A fost o onoare și crede-mă că o să mă uit eu de multe ori la acest podcast pentru că ai reușit într-un timp scurt să concluzionezi foarte bine, ceea ce mie mi-a plăcut enorm și asta spun mereu, că la final dacă avem o emoție bună, ăsta este primul semn că acel podcast merită să-l reurmărești, pentru că există șanse să înțelegi din ce în ce mai multe lucruri despre ce s-a vorbit acolo. Exact cum ai scris și în carte. Da, exact. Mulțumesc. Mulțumesc și eu. Dacă ceva din acest episod, să spunem că te-a tulburat, înseamnă că a atins un adevăr adormit în tine. Învățătura lui Isus, să știți că e vie, nu are nevoie de ziduri, ci de conștiință. Arcanul AZF nu e un concept, este o poartă către divinul din tine pe care puțini o trec. Dacă simți că acest episod poate salva un suflet, trimite-l mai departe. Și nu uita, doar cei care nu mai fug de întrebări pot ajunge la răspunsuri. Eu sunt Mădălin Dumitru, iar acesta a fost podcast pentru suflete. Ne vedem curând! Podcast pentru suflete, eco fără timp, în care tăcerea devine un schimb.